De operație v-a zis? Ce operație? Deci, acum vreo 2 ani de zile s-a luat cu ăsta cu Ioana lui Ciuguritu, nu știu ce, de la... S-a împrăcit, s-a luat acolo la scandala, nu știu ce, îl știți pe Ioana lui Ciuguritu. De unde să știu eu pe Ioana lui Ciugulitu? Nu știți pe Ioana lui Ciuguritu. Cu minte de a 4-a casă, pe la înalt, așa cu par. Ideea e că s-a luat la ceva la scandal, nu știu ce, ăla a zis, bă, te bat Gianni a zis, ce bă, ești tare în gură, a luat-o la fugă, cum face el. Ăla Ciuguritu după el, dă-i, și la a sărit un gard, era și mare gardul, dar avea niște țepușe în capăt, și când a sărit, i-a alunecat piciorul, și a intrat cu bijuteriile, cu cloșca și cocoșul, și a intrat, s-a înfipt în... Dar nu că s-a înfipt, a fost nenorocire, cheamă salvarea, că nu știu, a scos de acolo, a tras. Ea a făcut, deci, a fost la doctori, comisii întregi, a fost 10 de doctori care a încercat să repare la loc, că era carne vie acolo. S-au chinuit ea 2 săptămâni, ei le-a pus cum ar veni, dar bine, pe lângă faptul că le-a pus invers, deci mai mult înăuntru, ideea că ce-a mai găsit și ce a putut să mai reconstruiască de aia a lăsat. Deci doar cu lupa mai vezi ce mai are. Când te duci iarna, vara la mare și ea apare ce? Și intră cum ar veni plasca în carapace, dacă o înțelegi, el nu are. E ca mine la... Nu vrei să te oprești din minciunile astea? Dar nu mint pe cuvântul meu, dacă asta nu e nicio minciună. Hai că se vede de la o poștă că minți. Mai bine mi-ai spune unde stau. Hai, fii băiat cu minte și spune-mi. Dacă nu, aflu și singură, să știi.